și bine v-am găsit la un nou tutorial cum să vă băgați o iconiță pe mouse sau cum ziceți voi. Bun, deci prima dată intrăm pe linkul acesta, am să vi-l las în descriere. Așa. Intrăm pe Google. Eu am linkul, așa că am să intru aici. Bun, aici eu pot să-mi aleg orice iconiță vreau pentru mouse, știți? Să nu vă mai arate doar săgeata aia, să vă arate altceva, cum vedeți aici. De exemplu, vreau sign-ul ăsta, îi dăm aici pe download. Bun, acum am să facem internetul puțin mai micuț, apoi tragem acesta aici, îl avem, da, aici. Acum mergem la control panel. Acum intrăm pe intrăm la aici. Acum intrăm aici. Nu m-am încurcat puțin. Wipe un pic, cum? Uite!